Suntem în februarie 2010. În spatele meu este probabil una din cele mai noi clădiri ale Bucureștiului zilelor noastre. V-ați întrebat vreodată cum arăta Bucureștiul acum 40 de ani? Mai exact acest loc? Cu siguranță în spatele meu era un câmp, undeva în stânga o casă și undeva în fața mea nimic. Ei bine, un singur lucru a rămas la fel acum ca și acum 40 de ani. Dragostea. Vă spun asta pentru că astăzi avem invitat un personaj fabulos, spectaculos. Îl cheamă Mihai și iubește de 40 de ani aceeași femeie. Dar haideți să aflăm împreună povestea lui. Iubirea lui Mihai și a Mihaelei a sfidat timpul și a cunoscut împlinirea după 40 de ani. Așa o surpriză, chiar nu mă așteptam. Un bărbat care sfidează timpul pentru a-și împlini marea iubire. Spuneți-mi dacă în vreuna din aceste scrisori i-ați spus vreodată te iubesc. Aici m-ați prins. Nu i-am spus niciodată. Când iubești, asta este. și asta cred că e mai bine pentru fiecare. E mai bine să-și vadă fiecare de drumul lui, așa este. Nu este prea târziu. Acum n-aș mai cer de ocazia. Chiar dacă va avea 40 de ani ați căpătat curaj. Să aduci trecutul în prezent. Nu mai locuiește aici. Iar când te aștepți mai puțin, doamna Mihaela Popoviciu locuiește aici, realizezi că dragostea nu ține cont de familie, copii. Cum vreți să te măriți acum, înseamnă să de măritiși. Sau vârstă. Era ca o obsesie, nu puteam. Eu orice aș fi făcut în inima mea, altă Mihaela nu mai exista. În câteva momente la Căsătorește-te cu mine. Mihai Varga trăiește o frumoasă poveste de dragoste care a început în urmă cu 40 de ani. Chiar dacă în viața lui a fost o altă femeie, chiar dacă nu mai știe nimic despre marea dragoste, el este hotărât să facă tot ce poate pentru a-i spune iubitei căsătorește-te cu mine. Am ajuns la Radomirești, județul Olt, acasă la domnul Mihai, cel care în urmă cu câteva săptămâni ne-a dat o frumoasă scrisoare cu o poveste de dragoste senzațională. Haideți să vedem dacă îl găsim acasă. Bună ziua! Bună ziua! Puteți să veniți puțin, vă rog? Am avut noroc, se pare că e acasă. Bună ziua, domnul Mihai? Bună ziua, da! Eduard de la emisiunea Căsătorește-te cu mine sunt. Da. Bine ați venit, poftiți de când așa. Bine v-am găsit. Mă scuzați, mă dau cuvântul. V-am oprit din treabă. Bine, seara, haideți în casă că e frig. Foarte frumos aici la dumneavoastră. Vă place, da? Da. Mergeți dumneavoastră înainte ca să-mi arătați drumul, că eu nu știu. Eu cunosc locul. Că toată ziua asta. Vino pe aici, vezi că e puțină apă, că cu iarna asta, cu zăpada asta, nu ne mai descurcăm de loc, nu știu ce să fac. Hai că intru eu primul. Hai să intrăm înăuntru, că e frig. Vino încoace. Ia loc. Foarte frumos voastră. Așa îți place? Da. Și mie îmi place. Am muncit. Sunteți vânate toate de dumneavoastră? Unele dintre ele. Eu nu sunt un vânător chiar patentat. Mă duc și eu la vânătoare cu vânători adevărați. Dar trag și eu cu pușca. Mai prind și eu câte una. Restul așa le-am mai cumpărat de la unul, de la altul. Ca să le mi-au Sunt plăcut. foarte frumoase. Da. Ne așteptați? Sincer? Da. Nu. Locuiți singur aici? Da. Păi și nu vă ajută nimeni cu casa? Că nu e foarte ușor de unul singur. Nu prea. Nu prea. Mai mult singur, asta este. Și când în când așa mai apelez, dacă am o problemă la un vecin, să dau o fugă pe undeva, de repede să... În rest, eu trebuie să mă ocup de ea, cu animalele. Am înțeles, dar acum trebuie să găsiți un vecin care să stea mai multe zile aici, să aibă grijă, pentru că parcă am trebuit să plecăm. Vă las doar 5 minute să vă faceți bagajul. Bine, atunci mă aștept? Da. Fericit de faptul că în curând își va putea vedea visul împlinit, Mihai se grăbește să-și facă bagajele, fără să uite să-și pună în valiză tot ce ar putea avea legătură cu Mihaela, iubita lui din tinerețe. Și nu uitați să puneți în bagaj și scrisorile de la Mihaela. Le iau, da. Stai liniștit că o să vreau să le citim la București. Uite-le aici. Da, bine. Să nu vă luați multe lucruri, că o să ne ocupăm noi de restul, da?
Tinerețea, uite-te cum eram aici, Mihaela. Sunteți gata, domnul Mihai? Imediat, te rog să mă ierți că am Dați-mi să vă întârziat. ajut. Mersi frumos, ești drăguț. Iartă-mă că am întârziat, dar așa e. N-am mai plecat de mult de acasă și Spuneți-mi și mie un până îmi iau și eu ce trebuie, da. De unde aveți asta? Ce asta, un jder, nu? Un jder, da. L-am primit de la colegii mei când am ieșit la pensie. Așa o surpriză, chiar nu mă așteptam. Eu sunt iubitor de animale. Bănuiesc că fiecare pasăre de aici are o poveste aici. Are o poveste, sigur că da. Din păcate ne grăbim foarte tare pentru că trebuie să ajungem la București, dar o să vă întreb. despre Mai ele. vorbim, lasă că mai vorbim. Ce-ți poveste despre toate. Hai să mergem. Hai. Viața lui Mihai este pe punctul de a se schimba complet, iar visul lui din tinerețe prinde conturi din ce în ce mai mult. Aveți o poveste foarte frumoasă. O viață întreagă ați iubit o singură femeie. Singură femeie. E foarte frumos și e un exemplu pentru noi toți. Așa mă gândesc că ar trebui să fie. Eu știu ce să zic. Regrete aveți? Regrete, bineînțeles. Am foarte multe regrete. În primul rând faptul că nu sunteți împreună acum, În nu? primul rând faptul că nu suntem împreună. Unul din regrete ar fi faptul că nu întotdeauna poate am știut să ne distrăm foarte bine. Eram niște copii. vă bucurați de fiecare să ne clipă bucurăm de petrecută. fiecare clipă. Aveți emoții gândindu-vă că mai e puțin și e posibil să o întâlniți pe Mihaela? Absolut. Tot timpul am emoții. De 40 de ani numai în emoții trăiesc. Echipa emisiunii Căsătorește-te cu mine va avea grijă ca în 6 zile de acum înainte să pregătească în detaliu momentul în care el o va reîntâlni pe prima lui iubire. Avem o rezervare pe numele Mihai Varga. Aici o să stați dumneavoastră în următoarele zile. Vă las să vă acomodați, să vă schimbați și vă aștept jos în holul hotelului să stăm de vorbă. Da? Da, da. Bine. Bine. Se spune că dragostea nu cunoaște vârstă. E bine, povestea noastră de astăzi vine să confirme asta. Pentru că domnul Mihai ține în el o iubire de 40 de ani. Așa este, nu? Bună seara! Bună seara. Spuneți-ne despre ce e vorba. Ea avea 16 ani, eu eram ceva mai mărișor și ne-am împrietenit. La început mai timid, așa, mai ca în foncier, eram doi copii. După aia, ușor, ușor, prietenia noastră a început să evolueze ceva mai serios, așa. Chiar începusem să ne îndrăgostim unul de altul, așa. Cam la un an de zile, chiar ceva mai mult, după ce am cunoscut-o pe ea, a trebuit să plec în armată. Am înțeles. Deci când dragostea voastră Când se era înfiripa, dragostea când era mai frumos tot, mai frumos și mai bine înfiripată, a venit ordinul de încorporare. ordinul de încorporare. Și Mihaela a rămas Și tristă. ea a rămas tristă și ea, tristă și eu, că deci mie nu mi-era foarte bine, chiar îmi părea foarte rău. Zic, ia uite, putea să mai treacă măcar un an, 2, 3. Poate a fost bine, poate a fost rău, nu știu. M-am dus acolo, am început ușor să mă obișnuiesc cu Dar gândul militaria, că dar Mihaela e gândul acasă, meu era acasă. Chiar de multe ori îmi puneam problema, oare nu o fi cumva să o pierd? Că știți cum e, când rămâi Ați plecat cu singur frică, și într-un fel. cum e și vorba aia, că ochii care nu se văd, Se uită. uită. Și ce făceam? În fiecare săptămână, în fiecare joi, îmi trimiteam câte o scrisoare. Eu, ei și ea mie. Astea de pe masă sunt scrisorile? Astea sunt scrisorile. Le-ați păstrat de atunci? De atunci le-am păstrat. Dar Și cât chiar sunt? dacă 40 de ani de aș atunci? întâlni-o și aș fi cu ea, lucru ce tare mi-l doresc, tot aș ține scrisorile, nu le-aș arunca. Prima dragoste nu uiți așa cu una, cu două și mai ales scrisorile, că îmi scria și foarte frumos.
Foarte frumos.